Salut! Sunt Cubulescu, iar în acest videoclip vă voi prezenta cum să faceți cubul Rubik în mai puțin de un minut. Acest videoclip are 3 pași și anume finger trick-uri, crucea din prima și al doilea strat făcut mai eficient, iar dacă veți putea face constant acești 3 pași, cu siguranță veți putea să faceți cubul Rubik în mai puțin de un minut. Înainte de toate este foarte important să aveți un cub cât de cât decent, deoarece e foarte greu să faceți cubul mai puțin de un minut pe un cub nașpa, precum acest RS3 2020, care am făcut un review, sau acest RS3 V5, care este main-ul meu și este destul de ieftin pentru performanța pe care o are. Găsiți ambele cuburi în linkul din descriere la cele mai mici prețuri posibile. Dar acum, hai să trecem la ce ne interesează. Presupunând că știți să faceți deja cubul Rubik, dacă nu, aveți la mine pe canal 4 videoclipuri care explic în cel mai detaliat mod cea mai simplă metodă posibilă sau un videoclip foarte scurt de 6 minute în care explic mai pe scurt tot ce trebuie să știți. Deci, hai să trecem la tutorial. Pentru a învăța niște finger trick-uri, nu este nevoie să învățați nimic în mod specific, pentru că acestea vin de la sine, cu cât faceți cubul mai mult, cu atât vă veți mișca mai repede. Dacă vreți totuși să exersați în mod specific finger trick-urile, luați o secvență de mutări și o repetați până când cubul se rezolvă la loc, dar în mod mai specific cele mai utile ar fi acestea. Și desigur puteți încerca, puteți face orice fel de finger trick-uri vreți voi, puteți să mutați la întâmplare cubul cât mai mult. La început o să faceți așa probabil, dar cu timpul o să faceți din ce în ce mai bine, dar încercați să faceți niște finger trick-uri și ușor, ușor vă veți obișnui. Nu trebuie să fie nimic foarte avansat, nu trebuie să ai anumite tehnici mai avansate precum pinch sau mai știu eu ce, pur și simplu trebuie doar să puteți roti cu un deget mai multe straturi. În al doilea pas vom învăța să rezolvăm crucea albă direct, fără mai fi necesar să rezolvăm floarea, așa cum am prezentat în primele mele tutoriale. E bine, pentru asta recomand să ținem crucea albă pe care vrem să o rezolvăm cu fața în jos, adică centrul alb să fie în jos și să rezolvăm cam ca la floare și voi duce toate muchile albe în stratul de sus și apoi le voi rezolva. Deci mă voi uita după cele care se află în stratul de sus, în cazul nostru e decât muchia aceasta, iar o muchie în stratul de sus are doar două orientări. Ori se uită în sus, ori albul este orientat în sus, ori albul este orientat spre noi. Dacă este orientat în sus, este cel mai bun caz, deoarece trebuie doar să lipim de centrul ei și să dăm de 2 ori. Și am rezolvat o muchie. Iar dacă are orientarea spre noi, cum e cazul acesta, atunci o lipim de centrul ei, vedem, și pentru a rezolva o dăm la o parte, coborâm stratul pe care am dat muchia, lipim muchia și dăm stratul ăsta din nou la o parte. Adică, cum să vă fac? Adică dăm muchia la o parte pentru a putea lipi în felul acesta, coborâm muchia în așa fel încât să se lipească și apoi reparăm și muchia aceasta pe care am dat-o la o parte inițial. Ok. Dacă muchia se află în stratul din mijloc sau stratul de jos, pur și simplu o ducem în stratul de sus și o lipim după cum ne-am obișnuit. Vedem că astea sunt conectate. Lipim și mai avem muchia aceasta care și ea se află pe stratul din mijloc. Deci din nou ridicăm stratul în care se află, o dăm într-o parte și coborâm stratul de unde am luat muchia. Deci hai acum să o rezolvăm și pe aceasta și cam așa s-a rezolvat crucea din prima. Începem așadar cu muchile care se află pe stratul de sus. Vedem în cazul nostru că e decât această muchie. O lipim de centrul ei. Dăm de 2 ori. Hai să continuăm cu această muchie. Este pe stratul din mijloc. Așa că o ridicăm. Da? Și o dăm la o parte oriunde. Și acum vedem că aici nu este o muchie rezolvată. Deci nu e obligatoriu să dăm la loc. Dar dacă ar fi fost, ar trebui să reparăm. Bun. Hai să rezolvăm și pasul pe care tocmai am scos-o. Dând așa. Vedem că am scos-o pe asta.
o punem lipită de centrul ei, o rezolvăm și mai avem această muchie. Nu, o lipim de centrul ei, vedem că este întoarsă, așa că o rezolvăm cum am explicat mai devreme. O dăm la o parte, coborâm stratul în care se află, vedem că se lipesc și rezolvăm și acum dăm muchia pe care am dat-o la o parte, o rezolvăm la loc. Hai să mai facem încă o dată ca să înțelegeți. Cam așa se face. Și cam așa se rezolvă crucea direct. Iar în cel de-al treilea pas, în care vă spun cum să faceți primele două straturi mai repede, nu trebuie să învățați absolut nimic nou, pur și simplu trebuie să vă uitați la un colț în timp ce rezolvați alt colț. Deci, spre exemplu, eu rezolv colțul ăsta, dar mă uit la asta. Și să zicem, ăsta și știu deja ăsta că e aici, așa că nu mai stau să mă uit după cub și îl pun unde trebuie să fie. Dar între timp văd că colțul ăsta este mai ușor de rezolvat, așa că îl rezolv pe el prima dată, în timp ce mă uit la colțul ăsta. Și din nou nu trebuie să mai caut pe cub după colțuri, pentru că eu mă uit la acesta. Și rezolv după cum am explicat. Dăm de două ori și acum rezolvăm. Așa. Și din nou eu m-am uitat la colțul ăsta și știu că aici este, așa că îl rezolv și pe acesta, după cum am explicat în anumite tutoriale. Bun. Și la muchie ați putea proceda la fel. Spre exemplu, eu văd muchia aceasta, dar văd că e un caz particular în care toate muchiile de aici sunt rezolvate, dar văd că în timp ce aș rezolva muchia asta, aș scoate muchia aceasta, așa că hai să rezolvăm. Eu mă uit la muchia aceasta, da? Și știam deja de muchia aceasta, așa că voi băga aici și în timp ce voi băga muchia asta, voi scoate muchia aceasta. Deci știu că după ce scot această muchie, eu nu mai trebuie acum să mai caut muchiile pe cub, pentru că eu deja mă uitam la muchia aceasta. O voi rezolva și pe aceasta. Și din nou mă uit la muchia aceasta. Și eu știu că aici e muchia aceasta și din nou o voi rezolva. La ultimul strat, sincer, nu am ce sfaturi să vă dau, deoarece dacă vreți să deveniți mai buni, trebuie să învățați niște algoritmi pe care îi voi prezenta în metoda de avansați. Este de ajuns să știți ce știți deja sau eventual să fiți în stare să rezolvați mai rapid cu niște finger trick-uri pe care le-am prezentat mai la începutul videoclipului. Și sunt de părere că ce v-am prezentat vă poate duce și mai mult de sub un minut, dar dacă vreți să faceți cubul în sub 40 de secunde, trebuie să... adică nu trebuie, dar vă ajută mai mult să știți niște algoritmi în plus. Dar pentru a rezolva cubul în sub un minut, ce v-am prezentat eu este de ajuns. Eu am fost Cubulescu și ne vedem data viitoare. Salut!